Hei, salut și bine v-am găsit aici la un nou episod, după cum v-am zis în episodul anterior cu Brawl Stars. După ce va fi postat episodul cu Brawl Stars, se va posta și videoclipul cu Among Us. Și acum este momentul să facem aici. Ia să vedem. Hai să facem cu 3 impostori, să fie mai greu. După cum v-am zis în videoclipul anterior, că am picat de foarte multe ori impostor. S-ar putea ca și acum să picăm. Am picat chiar de foarte multe ori. Și chiar foarte bine. Bun. Uite-mă pe ăsta. Stai bă că fugi bă și nu... Nu, că l-am pierdut. Uite. Bun, deci crewmate. Așa îl citesc, crewmate. Uite. Pierno. Sau cum să zic, Pierino? Sau Pierno? Pă bune, nici n-am apucat să fac task, nici n-aveam task la swipe card. Ce faci, nu mai apăsa butonul. Nu mai apăsa butonul dacă n-ai motiv. Oricum tot ce scriu aici se traduce în engleză, deci puteți, ca să nu știți așa de bine engleza, o scrieți în română și sunteți barosani. Eu n-am dat nimic. Eu n-am dat nimic, Dar bă, de ce îl votați, De ce îl votați pe Dacă a apăsat butonul ăsta nu înseamnă că e el. Bă, jale cu voi. Stai că nu știu pe unde trebuie să mă duc acum. Bun, aici. Nu pot să fac gen. Aoleu, nici nu mi-am dat seama că am aici, că am din asta. Bă, mai e unul în partea asta la altă. Hai du-te în partea cealaltă. What? Man, nici n-am apucat să fac un task. Un task n-am apucat. Că am apăsat din greșeală pe o mapă. Pe bune, turcoaz mă fac. Așa. Da, bine că a plecat albul. Dar tot turcoaz mă las. Haide mă, mai intrați. Taci tu. Dar taci tu, nu ai vrea. Tu să taci, nu eu să tac. Eu nu tac, eu mă plimb prin fața ta, că am haine negruci. Eu am și pălărie, tu ai mască pe gură și pe nas și pe cap. Atâta, doar ochii poți să-i scoți pe acolo, Unde va pleca făbâi? Mamă cât intră. Nu, mai așteaptă unul. Păi, a plecat unul. Mai așteaptă unul.
Pune banii pe masă, baby Moisene de clasă. Trecutul e o poveste, ce-a fost, după vețe de poveste. Nu mă complic, ia săgeți în toată țara. Mă, dacă îmi filmez un videoclip, nu mai pică și nu mai pică și impostor. Dacă nu filmez, pic impostor 16 turi. În sfârșit mai am aici task. N-am mai făcut task-ul ăsta de o grămadă timp. Hai mă, pe bune. Bă, deci dacă iară se întâmplă la fel, să nu vină unul în partea asta și să stau 7 ore. Și... uite, am task aici. Task-ul făcut. Task complete. Și am și aici task. Mai aveam vreo 7 task-uri. Aoleu. Vine Cala, Barosana. Ia uite mă, Cala. Vine Cala, Mala și Portocala. Vedeți acum că s-au făcut update-uri, îți arată și ce are fiecare pe cap. Deci mecher, înainte nu arăta. Bă, eu votez pe Cala. Mi se pare mie așa suspect Cala. Cala, Portocala. Vezi că vine după tine portocală mare, trebuie să mănânci pe toate. Dar iar ăsta-i cumva un bug, mereu mă întreb, bă, ăsta-i bug? Bug-ul ăla care apar numai oameni negri, nu apare gen cine te avorta sau gen chestii din astea. Eu cred că e un bug sau ceva, face cineva. Task complete. Mă mir când e task complete, că eu l-am pus puțin cam câș. Da? Hai că am un electrical. Așa. Nu, ăsta e electrical. Mamă, cum au trebuit toate. Mamă, am avut 3 task-uri aici. 3 tipuri de task-uri. Hai că s-a dus cineva să repare. Eu am avut treabă, man, I'm sorry. Că mergeam și eu, da. Dar știi cum e când ai treabă. Bun. Dăm aici un... Mamă, aproape am terminat toate task-urile. Deci le fac așa una după alta. Mamă, ce m-a speriat ăla. Așa, bum, m-am trezit cu banana în cap. Cum ar fi, bă? Faci task și vezi și apoi, fără să-ți dai seama, bum, banana în cap. Banana fix lângă tine. Pe bune, n-am timp, man, n-am timp. Sorry. Hai că vin! N-am apucat. Bă, și era fix lângă mine. Bă, sorry, bă, n-am... Sau care m-a văzut că n-am mers și a trecut pe lângă mine, sorry, man, dar aveam task. Până la urmă, dacă fac toate task-urile, câștigăm mai repede.
Dar câți trebuie să-ți facă task-urile? Neapărat toți? Sau doar 3, oare? Poate doar 3 sau... Bine, cred că toți, adică... Îți dai seama. Eu îi dau un șut în cur la cala. Nu? Sau ce cu ăsta? De șutul ăla. Dau un șut în funduleț. Eu. Aoleu. Eu votez Crex, man. Crex. Taci. Bă, dar ce cu bug-ul ăsta? Ăsta-i bug cumva. Cu capetele negre. Doar. Păi cum ar fi, men, gen, să dai tu doar un vot și apoi te trezești, mamă, stai să vezi că am dat un vot și scot pe ăla care, săracul, vai de capul lui, nu el, impostorul, știi? Dar gen, tu nu-ți dai seama că nu-ți dai ce să-i și faci. Eu nu mai am task-uri, mai am task-uri. Nu, man, eu am terminat toate task-urile. Eu aș vrea să mă duc să mă uit. Bă, tu ce faci, bă? Nu faci task? Eu mi le-am terminat pe lume. Bă, dar Name face task. Mamă, ce m-am speriat. Bă, Name, bă. Stai să vezi, de nu mă votează pe mine. Eu scriu pe chat task complete. Task complete. Gata. Eu gata, eu am terminat task-urile, să știți. Eu am terminat. Eu mămică. Marco. Name. Dar cât postează? Ia. Aoleu, dar ce se întâmplă? Poți să mă votezi pe mine, eu îl votez pe Marco. Bă, ce-i cu bug-ul ăsta? Ăsta-i bug sau ce, că mă nervez rău? E bug cumva, e bug la mine? Taci tu. Eu zic că-i taci tu, că e cam ciudat așa. Eu v-am zis, băieți, dacă nu mă vedeți că fac task-uri, task complete, mă duc să mă uit pe camere. De ce vine Marco încoa? Dar de ce Name vine încoa? Dar de ce Marco se uită după mine? Dar de ce Marco? Așa. Misiune nouă. La electrical. Da. Știe băiatul. Eu știu drumul pe derăș la electrică. Bă, dar nu mai stingeți. Bă, dar cineva le tot stinge. Cineva le stingea ca să nu facem task-ul. Gen, era și impostorul. Eram sigur, bă, că Marco era. De asta l-am și votat. Vedeți, bă, instinctul. Mamă, cum mi-e spartă tableta, aoleu, am murit și mi-am spart tableta. Bă, dar cum mi-am spart tableta dacă eu am murit? Ce, mi-a spart și tableta? Și cum mai mă uit eu pe tabletă, Ce-s eu?
Fantomă cu tabletă, bă, nu mă vezi, dar vezi tableta când zboară pe sus. Tableta zburătoare, tableta zburătoare. Ce bro, Brown? Cream că cream prima dată că scrie Brawl Stars. Bro. Fraților, o să mai facem 2 meciuri, că deja am făcut 2 meciuri și a trecut deja 15 minute. Sau 3, nu știu câte am făcut, dar vom mai face 2 meciuri și după videoclipul ăsta va urma unul cu Minecraft. Băi, votați! Aoleu! Era atât de evident că era Marco. Ia și fac și eu aici. Nu pot nici X să dau. Era evident că era Marco. Doar n-aveți și să faci. Așa, ca moldoveniești. Dar n-aveți și să faci. Era evident că era Marco. Trebuia să votați Marco. Marco trebuia să votați. Și tu, Marco, și tu, Marco, și tu, Marco, și tu, Marco. Toată lumea Marco trebuia să voteze. Moise. Ce cauți Moise? Mai bine spui Moise. More. Ce, bă? More? More? More, bă. More. More Gigel Barosan. More Gigel Barosan. More. Bine. Impostor. Ia să vedem. Fac viața grea la ăștia. Știi, ca să nu-și dea seama că sunt. Merge așa. Bă, dar nu merge să dau nimic. Am dat eu la electrică acum. Și până acolo poate mai fac eu un kill, una, două. Dau kill-ul. O, a mai fost cineva aici. Și eu am plecat. Aici. Hehe, i-au găsit, Presimt că meciul ăsta o să fie super easy. Stai să vezi, nu-l câștigăm. Cred că o să mai facem vreo 4 meciuri, că ăsta au trecut repede. Dacă trec toate așa. Bine, dacă o să fiu impostor în continuare, eu oricum eu mor intru pe ei, nu mă întere. Odată erau 2 oameni în fața mea și eu l-am omorât din greșeală pe unul, că am dat din greșeală kill. Dar m-au votat, dar doar ăia 2 și erau 2, dar trebuie să te voteze neapărat 3 ca să poți să te scoartă și am ieșit, m-am scos, men. Și apoi era doar un impostor, adică doar eu. Și na, i-am omorât eu. Bun. Cât aici? N-am reușit. Fugi.
Așa. O să facem treaba mult mai grea. De ce mă dă mop? Nu-mi place culoarea asta, mov. Mai bine îmi place, dar nu cu pălăria mea. În sfârșit și noi pe altă hartă, că m-am enervat de harta aia, m-am plictisit complet. Task complete. S-ar putea să fie ăia 3. N-am mai văzut task-ul ăsta. Oh, mi-a băgat în ochi. Dar stai că... De ce trebuie să fac, man? Nu. Bă, dar nu reușesc să fac task-ul ăla. Nu știu de ce. Da, cred că asta va fi ultima tură. Și după această tură voi închide episodul aici. După tura aceasta. Care mă omorâseră? Parcă mă omorâseră albastru. Așa. Player. Uite-l cum îl cheamă pe ăsta, player. Pe ăsta în roz, player. Ce faci, player? Ei, uite bine, sunt un player. Da, și eu sunt un player. Mă bucur de cunoștință. Cum te numești? Mă numesc player. Player, așa mă numesc eu. Da, pe mine mă cheamă Max Fan. Da, pe mine player. Da, bine. Mă duc să caut alt player, să vorbesc cu el. Dar ce are? Eu sunt tot un player. Da, te cheamă player. Știu. Bă, cum să spui, bă, player? Asta e aia cu lava? Bă, te aruncă lavă, fac bucăți de zarzavat. Mamă, doar un impostor. Uite cum s-a ajuns la doar un impostor. Sau lava. Mă mai arunc. Lasă-te dus de lavă. De lava morții. Am dat prea departe. Man! Dar și cum mai omoară unul și mai rămâne doar unul. Deci oricum ar fi, votează unul, moare, îl aruncă în lavă sau omoară după unul și gata. Pierde impostorul, pierde jucătorul, playerul și câștigă impostorul. L-a votat pe impostor. Mamă, ce noroc. Ia să fac eu așa ceva.
și ieșe ceva. Și bun, fraților, cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să apăsați acolo butonul de like și dacă mai veți mai multe episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Așa, stai că vreau să pun chat-ul. Dar oare nu găsesc în română? Ce limbă e asta? Da, nu pot. În română. Opa. Live game. Bun, fraților, după cum am zis, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!